Salutare lume, suntem Chipaie și Cafesu și acesta este videoclipul de prezentare al canalului. Canal. Vom face diferite Serii, da. clipulețe, serii de Minecraft, minigames-uri, CS 1.6. da, edituri de CS, poate CSGO pe viitor. Așa, și deci eu voi fi cel care se va ocupa de editurile de CS, mai fac și bannere, deci chestii în Photoshop, tot ce țin de grafică 3D și alte chestii. Iar Chipaie, hai să Eu mă voi ocupa cu Minecraft în special. De serie de Minecraft, tot ce ține de Minecraft, o să facem o serie, face o serie solo și o serie de hardcore. Amândoi, deci nu va fi solo. Vom filma amândoi. Și o să aveți ce viziona la noi. Da, deci sper să vă abonați și cam atât am spus astăzi. Da, vă mulțumesc de atenția acordată și nu uitați să vă chemați pe